Odată cu trecerea timpului sau din cauza deficitului de lumină și nutrienți, mușcatele își pierd frunzele, iar tulpinile lor devin goale și capătă un aspect inestetic. Din păcate, proprietățile decorative ale tulpinii pleșuve nu pot fi refăcute. Problema tulpinii goale se rezolvă doar prin tăierea ei. Se studiază cu atenție planta de la rădăcini până la vârf. Trebuie să lăsați cel puțin 5 muguri viabili pe tulpina ei. De obicei este vorba de aproximativ 6-7 cm înălțime. După tăierea mușcatei, ar fi bine să fertilizați planta cu un îngrășământ mineral complex, bogat în azot, deoarece azotul stimulează creșterea masei vegetative. Cel mai potrivit ar fi îngrășământul pentru plante cu frunze decorative, care se găsește de cumpărat în magazine. Ciotul rezultat după tăiere se va transforma într-o tufă frumoasă și bogată în aproximativ o lună jumătate. Tulpinile tăiate nu se aruncă, deoarece ele reprezintă un material excelent pentru înrădăcinare. Se îndepărtează frunzele de la bază, se îndepărtează de asemenea și florile uscate sau bobocii, ca să nu consume nutrienți. Și astfel butașul poate fi rădăcinat direct în sol umed sau într-un pahar cu apă. Ca să obțineți un rezultat bun și rapid, nu puneți butașul într-un loc expus la razele solare directe, ci într-un loc semi-umbrit.